Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou joculeț pe canal. Acesta se numește AOFREE. Bun, hai să intrăm în el. Și eu am făcut Higgscore 3 și level 3. Puteți da play și să vă alectați ce vreți să vă jucați. Ori clasic, hai să vă arăt mai întâi cum e clasicul. Aici aveți timp și trebuie să nimeriți în chestia aia. Și aveți level. Și fiecare fruct dă un anumit număr de scor. Nu sunt foarte bun, dar sunt destul de bun. Dacă vă place joculețul, nu uitați să apăsați butonul de like, un subscribe și da. Episodul nu va fi lung, va fi de 10 minute, că doar atâta pot să filmez. Sau chiar mai puțin, nu știu sigur. Jocul îl downloadați de pe Magazine Play. Nu cred că se poate de pe Aptoide. 300. Și chestiile astea, dacă le luat, o să vedem niște chestii. Și chestiile astea vă dă foarte multe puncte dacă pică în chestiile în alea. Vedeți, ne-a dat 1000. Avem destul de mult scor. N-am făcut niciodată atâta. Bine, am făcut 1.000.000 și mai mult. De ce mint? 5.000. Frumos. Aproape 6.000. Ce bine. 7.000. Ok. Vreau mai mult scor. Vreau să ajung la 1.000.000. Dar nu cred că mai am timp. Frumos. 1.200. 800. 200. Hai cu 1.000.000. Hai luăm și chestia aia verde. Dar nu cred că mai avem timp. Nu putem. Vreau să vă arăt ce face chestia aia. Vă dă foarte multe puncte. Vă dă 1.000.000 scor. Nu am făcut 1.200.000 scor, destul de mult. Atât am făcut și eu cel mai mult. Nu. Ok, hai să vă arăt și cu balon stop. Revin imediat. Am revenit. Mobizen. Alo. Așa, bun. Și trebuie să nimeriți baloanele. Ok. La levelul 8 trebuie să-l faceți toate baloanele full. Eu n-am reușit să trec niciodată de level 8. Dar până la level 8 am trecut lejer. Și BOOM! Frumos. Și levelele devin din ce în ce mai grei. Wave 2. Și trebuie să faceți două rânduri mari. Ce am dat acolo? Vreau să închid. Acum este și mai greu pentru că trebuie să dăm mai în jos. Unde nu ne lasă? La mine. Nu la tine, la mine. Păi da. Nu te lasă? Nu știu ce. Mama ta, nu. Păi nu-s cu maică mea. Păi da, când o să fii cu maică ta. Păi nu mai vin cu maică mea. De ce? Unde? Vin de rare ori. Unde? Vin cu rare ori. Vin de rare ori. Ui, ia. Tu ai văzut pe necă, mă, că a făcut să se facă mașină? Nimic. Ce-ai zis? Nimic. Ce ai zis? Nimic. Băi, filmezi. Da. Vorbeam cu niște prieteni. Alexia și Bogdan. Da, eu sunt Bogdan. Puteți să tăceți, vă rog. Ok. Pentru că la primul videoclip am strâns 3 dislike-uri. Și un singur 3 dislike-uri. Dar s-ar putea
Și nu vreau să pornesc sonorul pentru că da, s-ar putea să-mi iau copyright. Ok. Wow. Nu. A, nu l-am spart. Ok, pe aia de jos nu cred că pot să-l prind. Nu pot. Ok. Ultimul joculeț, o să vi-l arăt, dar că nu e cine știe ce. Vă dă tot o chestie de aia așa, doar că nu vă dă ori 1. Vă dă 2 de ori 2 și apoi vă dă una de ori 3. Toate blocat la level 4. Hai cu tablet. Stefan, mai stau un pic cu băieții. Hai. Ok, vedeți voi că Wave-ul 7 este super mega greu. Ok, revin imediat. Primim la magazin, pa. De la Bun, magazin. cam atunci cu acest episod La și... magazin. Cam atunci cu acest episod și noi ne vedem desigur data viitoare. Pa, pa!